Am să încercăm să atculcim USB-ul полностью, dacă îl țin. S-o stânzi, dar nu s-o stânzi tot. Cum eu am îl gazuiem și el oricum nu lucra, e fine. Stângem stabilizarea ESP, oricum mașinile performante nu o stânge de 100%, e oricum mai rămâne ceva aprins, dar ceva din stabilizare acum se stânge. Mai încercăm o dată? Da, давай. Dar cât a tine? 2 litri? Mai dai, hop, ia ca așa un mic. Давай. Hai. O, da, tot o stabilizat. Înseamnă că e permanent s-o stângă, permanent s-o stângă. Și eu am zic că fumează. Mă dăm și da, blea. Așa, eu am să măr pe gheață, da? Sfaci și gheață de-am. Da. Acum să încercăm să ridicăm același deal, doar cu sistema DSC off sau USB, cum vreți. Sistema de stabilizare o oprim, cum zice rusul, полностью. Și la mine leacă de gheață în față. Tu ești gata, dar nu ai gheață, Vovcic. Băi, dacă îți duce la vale fără tormă, e cam striomnă. Da, на тормозах. Nu, oricum dezbate gazul. Vezi cum te-ai 40 de Nu, la mine ajunge la... Poate pune pânci acolo, băi. Aruncă gazul înapoi.